Ai o prezentare importantă și ai început deja să faci slide-uri? Oprește-te puțin. Înainte să deschizi PowerPoint-ul, răspunde la o întrebare. Ce trebuie să înțeleagă, să rețină sau să decidă oamenii după ce te ascultă? Pare simplu și totuși, tocmai aici se pierd cele mai multe prezentări de business. Când cunoști foarte bine un domeniu, ai multe de spus. Știi detaliile, ai cifrele, cunoști procesul, poți explica fiecare etapă și din dorința firească de a demonstra că soluția ta e solidă, începi să pui în prezentare tot ce știi. Și uite așa, te trezești cu foarte multă informație perfect corectă în fața unor oameni care nu mai știu ce este cu adevărat important. Imaginează-ți o echipă tehnică venită să prezinte o soluție în fața unui client. Pe slide-uri apar specificații, materiale, etape de execuție, parametri, calcule și termene. Toate sunt relevante pentru specialiștii care au construit soluția. Clientul încearcă însă să afle altceva. Ce schimbă această soluție pentru business-ul lui? Ce problemă rezolvă? Ce risc reduce? Ce câștigă dacă o alege? Și de ce ar trebui să o prefere în locul alteia? Detaliul tehnic îl poate confirma că soluția este bine gândită, dar dacă nu-l ajut să înțeleagă ce înseamnă acel detaliu pentru el, îl lasă să facă singur legătura dintre expertiza ta și decizia lui. Publicul nu vine la o prezentare ca să reconstruiască mesajul celui care prezintă. Asta nu înseamnă să renunți la substanță sau să simplifici atât de mult încât prezentarea să devină superficială. Înseamnă să faci două lucruri pe care chiar și oamenii foarte competenți le găsesc uneori surprinzător de dificile. Să selectezi și să traduci. Să alegi ceea ce este esențial pentru oamenii din fața ta și să traduci informația din limbajul expertizei tale în limbajul consecințelor care contează pentru el. Poți face un exercițiu foarte simplu înainte de următoarea prezentare. Completează o singură frază. La finalul acestei prezentări, vreau ca oamenii din fața mea să ce? Să înțeleagă valoarea unei investiții, să aprobe un buget, să aleagă o soluție, să accepte un termen realist, să aibă încredere că proiectul poate fi livrat. Alege un verb clar. Dacă ai nevoie de un paragraf întreg ca să completezi fraza, probabil că încă nu ai stabilit direcția prezentării. Iar dacă tu nu ai ales-o, publicului îi va fi și mai greu să o descopere printre slide-uri. După ce ai răspuns, uită-te la fiecare informație și întreabă-te. Îl ajută pe omul din fața mea să înțeleagă, să evalueze sau să decidă? Dacă da, păstrează-o și explică-i relevanța. Dacă devine importantă doar în anumite situații, poate rămâne în anexă disponibilă pentru întrebări. Nu pierzi informația, doar nu o mai obligi să concureze pentru atenție cu ideea principală. O prezentare bună nu arată cât de multe știi, arată cât de bine știi să alegi ceea ce îi este necesar publicului. În programele de business presentation pe care le conduc exact de aici pornim, construim mai întâi arhitectura mesajului, unde vrem să ajungem, ce trebuie să vadă publicul și în ce ordine îi oferim argumentele. Și abia apoi alegem imaginile, culorile și felul în care va arăta fiecare slide. PowerPoint-ul poate organiza slide-uri. Direcția trebuie să vină de la tine. Cu ce să rămâi în minte? Nu pica în capcana blestemului cunoașterii, acea eroare cognitivă care apare atunci când ne este greu să estimăm cum înțelege un subiect cineva care nu știe ceea ce știm noi. O prezentare de business începe cu ceea ce publicul trebuie să înțeleagă, să rețină sau să decidă. În funcție de această destinație, alegi informația și îi explici relevanța. Așadar, înainte să te întrebi ce ai mai putea adăuga, întreabă-te ce trebuie să rămână. Astfel, oamenii nu își mai consumă energia încercând să descifreze mesajul și o pot folosi ca să înțeleagă, să decidă și să vadă ce puteți construi împreună. Mulțumesc Frisomat România pentru invitația de a împărtăși idei care schimbă perspectiva în comunicarea strategică. Ne vedem luna viitoare!